Salutare, oameni buni! Bine ați venit la un nou episod. În acest episod o să facem un giveaway cu un cont de Fortnite. La sfârșitul videoului o să vă zic regulile și ce trebuie să faceți să luați contul. Mai întâi vreau să vă salute prietenul meu Răzvan. Salut! Așa, contul are Battle pe sezon 5 și 6 și un skin de pe shop. Chiar spune pe joc. Da. Deci, vă puteți vedea acum ce conține. Este ok pentru cine vrea, cine are nevoie. E ok pentru default, sincer. Da. Așa arată și pickaxe-urile și toate. Ok, să vă arăt dansurile, că nu vi le-am arătat. Da, sunt destul de mișto. Am avut și scaunelul de aia la GIF, la ceva. Ok. Așa, acum o să vă zic regulile pe care trebuie să le faceți, dar să luați contul. Deci, Așa, și deci trebuie să scrieți un număr de la 1 la 50, să zicem, da? Și vom alege de pe random oricât sau nu știu de pe ce site, vom alege un număr de la 1 la 50 și vom extrage pe live. Vom face un live săptămâna asta sau nu știu, când se vor aduna 50 de abonați pe canalul meu și pe canalul mobil. și posibil 10 sau 25 de like-uri la videoul meu sau al lui. Deci, cam acesta a fost videoul. Hai să strângem acei abonați și like-uri și succes!